Bună ziua, lume! Andrei sunt și bine v-am găsit la primul meu review. Astăzi vom vorbi despre Vodafone 858 Smart. Este primul din seria Smart. După cum puteți vedea, este un telefon destul de mic. Cântărește 104 grame și are 103,8 mm lungime, 56,8 lățime și 12,6 mm înălțime. După cum am zis, cântărește 104 grame. Are un touchscreen capacitiv de 2,8 inch. Rezoluția este de 240 pe 320 de pixeli. Are 256.000 de culori și rulează pe Android 2.2.1. Bine, eu l-am updatat pe al meu la 2.2.2. Are Wi-Fi, are Bluetooth. După cum v-am zis, este un telefon destul de mic. Ce să vă zic? Are card slot-ul de microSD. Acceptă până la 32 card microSD de până la 32 de giga. În schimb, are o memorie internă foarte mică de numai 130 de mega. Are micro USB 2.0, dacă îl puteți vedea. Are o singură cameră de 2 megapixeli, de 1600 pe 1200 de pixeli. Asta este rezoluția camerei. Are video, după cum am zis, rulează Android 2.2 Froyo. Are un procesor Qualcomm MSM 7225 de 528 de mega. Are ca senzori, are accelerometru, compas, ca browser merge pe HTML, are Java, MIDP emulator. El poate să vină în culori în carcasa de pe spate și elementele astea de plastic pot veni în culoarea alb sau negru, iar pe spate carcasa poate veni și în alte multe culori cu diferite designuri. Așa. Folosește o baterie litiu-ion normală. Telefonul poate să stea în standby până la 250 de ore în 2G și până la 380 de ore în 3G. Iar vorbind la telefon, poate să stea până 4 ore și, pe 2G și 4 ore și 30 de minute pe 3G. Așa. Este destul de ușor de folosit. Merge un pic cam greu, trebuie să recunosc. Așa. Pentru a așeza iconițe pe ecranele principale trebuie doar să țineți apăsat în meniu,
Sau mai este o metodă. Dați click pe butonul ăsta meniu, pe shortcuts. Așteptăm un pic. Pe applications. Merge un pic mai greu pentru că este și telefonul încărcat și după cum v-am zis nu are foarte bun procesorul. Și selectăm o aplicație din listă. Eu o să selectez Contacts și îl va așeza aleatoriu într-un spațiu de pe ecran. Pentru a muta widgeturile, iconițele pe alte ecrane, va trebui să le mutați pe marginea ecranului, iar ecranul își va da singur seama în ce parte vreți să-l puneți. De exemplu aici pe ecranul principal. La fel se întâmplă și cu widgeturile, din câte puteți vedea. Își dă seama unde vreți să-l puneți. Și cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc că ați urmărit acest review și ne vedem la următorul clip. La revedere!